Salutare lume și bun venit la primul meu episod de Minecraft Pocket Edition. M-am decis să-mi fac cont de YouTube, un hobby și să încep cu o serie de Minecraft, desigur, pe telefon. Dacă întrebați ce se aude, este că vecinul meu a dat gaură în perete cu vormașina și a nimerit o grindă. Și peretele acum e din Ipsos. Și se aude foarte tare. Deci, asta e. Eu sunt un pic răgușit, de asta am vocea asta nașpa. Nu știu de ce tot mă plimb pe aici când aveam copac chiar în apropiere. Bun. O să-mi fac o casă subterană, ca de început. În primul episod. Dar mai întâi spart puțin. Bun. Fac și un craft. Bun. Să-mi fac un topor. Că dacă tot mai sparg așa, mor spărgând lemnul. Bun. Sparg. În continuare. Deci despre ce să vorbesc. O să fac și Mortal Kombat. O să fac și GTA 4. Mie îmi place mai mult ca GTA 5. Și plus GTA 5 e prea lung. Și nu am așa de mult timp. Așa că o să jucăm GTA 4 în curând. Nu știu ce să mai joc. Cred că e destul. Îmi găsesc un loc și l-am găsit. Deci, eu sunt din Constanța, lopata, bun, sparge mai repede cu toporul. Hai mă, sparge-te odată. Bun. O să joc Minecraft, încă îmi place extrem de mult. Deci mai spart aici. Crafting table-ul aici, fac o ușă. Dar ce mi-a dat 3? O pun așa. Bun, deja am filmat vreo 4 minute și 23 de secunde. Și așa că îmi fac un telefon. Deci sparg un aici. Sparg un portal.
revenit, am pus puțin pauză și să continuăm. Mamă, ce vorbește vecinul ăla. Asta-i. Nu mi se pare că e fier. Ia să mă duc eu până sus și să-mi fac porțe. Asta am uitat, n-am furnal. Furnal, nu am. Mai spar câteva pietre. Bun, sper că e destul. Hai că am. Hai că e destul. 12. Destul. Destul de mult. Fac un de ăsta. Aici. Bun. Și aici ne punem. Și acum mă duc să asta. Mamă, să punem la furnalul ăsta. Mă duc să mai stau puțin. O să joc și jocuri secundare. De exemplu, o să joc cu un prieten. Fire Boy and Water Girl. Și o să-l pun. E un joc de pe Google, dar mie îmi place foarte mult. Extrem de mult. E bun de făcut caterincă. E foarte bun de făcut caterincă. Jocul. Mai ales dacă joci cu cineva. Spar puțin și pe aici. Mamă, sparge-te ce ai. Unde ești, mă? Stau, mă, dar eu ce stau, mă, cu târnăcutele? Să-mi fac unul de piatră. Stau așa. Cred că seria o să aibă cam 30 de episoade. Sezonul 1 o să fie bun. Așa. Profesorii zice la bulă la școală. Bulește alfabet? Nu. Atunci uite la stână să înveți. A doua zi bulește alfabet? Nu. De gura mare. A. Cum faci aia? B. Am murit măta. Ce? Asta a fost tot episodul.